Ulizana Orozova a tras 1. Am venit ca să mă depășesc, pentru că sunt o persoană destul de emotivă, destul de fragilă și mi-am spus că este ultimul an când îmi mai ofer încă o șansă muzicii, pentru că am fost destul de descurajată așa. Părinții, familia nu te susțin pe plan muzical? Surorile mele, da. Părinții nu prea știu. Tatăl anul acesta l-am găsit. Una dintre surorile mele, anul acesta, prin arhive, l-au găsit pe tata. Și cam așa. Nu ați crescut în sânul familiei? Nu, fără tată. Sorry. E ok. Sunt foarte emoționată. Când eram mai micuță, cântam ca să mă refugiez din realitatea pe care o trăiam. Și mă visam o persoană puternică. Visam tăria asta de a merge înainte. Cred că asta a fost cel mai dificil lucru din viața mea. Am avut momente când am vrut să-mi pun capăt zilelor. Am zis că dacă eu îmi închei viața, îmi închei suferința mea, dar las în urma mea o toană de suferință pentru familia mea, care nu cred că mi-aș împlini menirea mea de om dacă aș face asta. Cred că există un Dumnezeu care toarnă din bunătatea Lui peste noi și există totuși bine în lumea aceasta. Cred că ăsta e lucru ce mă motivează, că există o speranță acolo undeva și dacă ești destul de deschis și sensibil la speranța aceasta, poți merge înainte. Mi-ar plăcea nu neapărat să devin un artist mare, ci un artist cu o inimă mare. Din puținul meu să împart și să ajut cu ce pot. Vreau să văd lumea mai frumoasă. Bună seara! Bună seara! Mă numesc Ulizana și am 25 de ani. Ulizana. Și nu ești din România? Ulizana, nu. Și mai cum? Orozova. Ești din Chișinău. Da. De unde știu? După accent. Eu am zis că vii din noi suntem patru oameni în Chișinău, noi trebuie să ne știm. Da. De ce ești tu așa introvertită? Ce s-a întâmplat? Dintotdeauna ai fost așa sau la un moment dat te-ai închis în tine un pic? Probabil când am început să înțeleg că cu cât mai mult socializez, cu atât mai mult mă uniformizez și am realizat că atunci când trăiesc cu mine însumi, puțin mai separat de mulțime, doar așa pot să ajung mai diferit și să mă cunosc cei ce sunt cu adevărat. Acum am văzut că ai țiguit un pic vorba, nu? Da. Așa vorbești tu cu tine pe interior? Un pic mai rea? Da, uneori sunt mai critică, da, dacă sincer. Că se simte. Ai țuguit buzele și început să... Și de-aia încerci să stai așa mai calmă ca să nu le zici oamenilor ce gândești, de frică să fii judecată sau ce? Cam așa. Pentru că, da, puțin am gândit diferit decât unii și făceau fan și mișto pe cei ce gândesc și m-am închis în lumea mea, dar cred că asta m-a ajutat să înțeleg lumea lor. Mai diferit și lumea lor. Ce gândea diferit? Sunt o persoană mai visătoare. De exemplu, pot să îmbrățișez un copac când merg pe drum sau ating să simt textura unei frunze sau pot să merg prin oraș și să merg cu capul în sus, mă împiedic de ceva, dar în același timp să văd albastru cerului. Sau... Și asta, dintr-o parte, părea ciudat pentru unii. Dar așa îmi trăiesc eu. Așa trăiesc eu și așa sunt. Și... Foarte bine. Foarte bine. Tu știi că asta e destul de des întâlnit. Asta nu e o raritate foarte mare. Dar așa că nu e nicio problemă să îmbrățișezi copaci. Problema e când începe să îmbrățișeze înapoi. Așa. Da. Okay. Atunci s-ar putea să fie o problemă. Da, corect. Până nu te îmbrățișează niciun copac înapoi, e ok. Așa. Nu se supără nimeni când îmbrățișăm copaci. Nu te mai închide în lumea ta. Ok. Că... Bine ați revenit în cabinetul psihologic al lui Marius Munga. Dacă vrei tu. Bine, mulțumesc. Te aștept. Tu am deferit. Uli, mai zi-mi un pic despre tine și muzica aici, relația asta. Pe muzică, cum ai îmbrățișat-o și de când? Din întâmplare, un lider dintr-un band m-a auzit
și m-am invitat cu ei. Și toți aveau școală muzicală în afară de mine. Eu nu aveam cunoașterea muzicii și nici înțelegerea ei prea bine. Nu înțelegeam mulți termeni pe care îi vorbeau, sincopă sau alte chestii, și asta foarte tare m-a inhibat. Dar anul acesta, sincer, în seara de Revelion, mi-am spus că anul acesta e ultima șansă pe care îi mai ofer muzicii. Și dacă nu-mi iese nici anul ăsta, încerc altceva din artă. Hai să vedem, Ulizana. Cântă-ne ceva frumos, ca să-ți dai o șansă. Ok. Something told me it was over when I saw you and that girl walk away. Reveal these tears on my face. And baby, ever other people I'm blind than to see you walk away. No, and cea mai mare minciună pe care ai putut să o inventezi de Revelion a fost că îi mai dai o singură șansă muzicii. Păi ai cum să simți muzica așa și să spui ultimatumuri din astea că te lași? Nu poți. Înțelegi ce zic? Că tu când cânți, închizi ochii și din lumea ta de acolo cânți minunat. N-ai cum să te lași de muzică. Și dacă ții 6 de nuști, suntem doar 4. Înțelegi ce zic? Mm-hmm. Ai nevoie de o îmbrățișare, că văd că tremur toată. Hai, îți dau de la mine, eu nu prea tremur, așa. Și nici nu prea îmbrățișează oameni. Da. Hai, ia-ți de la mine putere. Gata? Mai trebuie? Mai stau? Sigur? Da. Gata. Dar de ce gata ești așa speriată? Ești bine? Ai nevoie de apă? Nu, sunt ok, mulțumesc. Curaj! Fără muzică, mai cânt o dată partea aia de sus. Acum, pe gol, să vezi. Te rog, te rog. Nu pentru ce. Haide. Dă-i drumul la vocea aia, ca toată puterea ta tu o ții înfrânată în tine. Dă-i drumul, cântă încă o dată refrenul. Fără microfon? Cu microfon, dar fără instrumental. Ca să-ți arăt cât de puternic ești când cânti. Dă-i drumul, să vezi. Asta e puterea ta. Nu mai ține în tine. Lasă-o să vorbească și când vorbești, nu doar când cânți. Și nu o să mai tremuri. Chiar are nevoie să, da, să se prindă că puterea ei o are când cântă și o pierde când vorbește. Și trebuie să le unești pe astea două părți din tine. Nu poți să le tratezi așa separat. Ok. Nu? Da. Într-adevăr, tu te transpui atunci când cânți. Atingi niște note impresionante. Mi-a plăcut. Dar am niște dubii. Și am dubii nu neapărat în privința cântatului, cât în privința abilității tale de a face față competiției. Pentru a deveni un superstar, trebuie să devii un pic mai puternică, să nu fii atât de firavă. Deci mă uitam când a venit Moga lângă tine, stătea, deci fix așa cum stă acum, și tu erai așa foarte autoritar lângă ea. Băi, cântă, mă, ți-am zis că fii atent aici, e puterea ta. Încercam să-i insuflu. Da, mă, dar nu am nimic, stai liniștit. Nu cu tine aveam, cu ea. Moga a venit lângă tine cu toate intențiile bune, plăcut, impresionat, vizibil, da? Tu erai lângă el, așa.
Doamne, dacă îmi dă ăsta vreo palmă, dacă îmi dă vreo pumn în gură. Serios, așa era, așa se vedea. Ce interpretare, da? Nu, dar așa, de aici, așa se vede. Pentru că este foarte speriată, nu știm. Și nu știu ce te sperie, da, practic. Exact. Că Moga nu cred că te sperie. Nu, nu. Da, par cel mai scary de aici. Nu? Înțelegi? Da. Sergiu, știi tu ce o sperie? Asta nu este frică. Asta este sinceritatea. Și nu trebuie să încurcăm o naivitate sinceră cu o frică de extern. Faptul că tu ești atât de deschisă și ai venit la acest concurs și mi-ai dat voie mie și colegilor mei să intrăm pe ușa asta în lumea ta, eu pentru asta vreau să-ți mulțumesc enorm de mult. Că o să decizi tu să rămâi deschisă sau nu, înțeleasă sau nu, asta este viața ta și treaba ta. Noi toți avem un standard după care judecăm artiștii, într-adevăr, dar fiți de acord că sunt o mulțime de artiști care sunt foarte, foarte diferiți de alți artiști. Nu toată lumea iese cu „Hei, București, nu vă aud!" Sunt foarte, foarte diferiți, chiar și când se află în Cluj. Sunt o mulțime de artiști care sunt altfel, da, poate un pic mai nișați, dar sunt și artiști extrem de mari, care sunt mai retrași, inclusiv ca și viață personală, ca și... Nu toată lumea face TikTok-uri, vorba lui Emil Cioran. Hai să nu uniformizăm. Hai să nu călcăm corola de minunelui. Eu cred că e o frică. Andrei a nimerit un subiect aici sensibil și cred că e frica de refuz pe care toți o avem. E frica de a fi pus la zi, da, tu ești diferit, da, dar tu ești altfel, dar ce e cu tine? Ce ai pățit? De ce nu poți fi ca noi? Păi tu ai făcut asta până acum, de ce nu poți fi altfel? Nu. Așa cum vrei tu. Eu ziceam că Andrei a bifat că din e o frică. Din cauza oamenilor ca tine e stem. Nu e neapărat. Păi ai spus că trebuie să fie altfel. Nu, eu am spus că trebuie să-și folosească tot ce e ea, nu pe bucăți și pe sărite. Păi tu, când... e nu-i suficient? Ea este suficientă. Că eu n-am spus nimic. Tu ai zis frică. Eu am rezerve vis-a-vis de următoarele etape. Cred că... ai venit confuză și pleci de 10 ori mai confuză asta decât clar, ai venit. Asta clar, noi suntem toți patru confuze. Sunt părerile atât de diferite aici. Tu trebuie să o ții pe a ta în continuare, dar nu cred că e cazul să-ți mai pui aceste ultimaturi. Mă las de muzică, da, dacă se întâmplă. Nu trebuie să pui presiune pe tine, nu cred că e cazul. Faci foarte bine ceea ce faci. Ești minunat așa cum ești. Ești atât de delicată și atât de firavă. Ești... rămâi așa cum ești. Dacă ție îți place... e perfect. Ulizana, da, e foarte ok cum ești acum. Din partea mea e un nu. Mulțumesc. Sergiu. Noi suntem aici să schimbăm caractere. Unii câștigă războaie tăcând. Așa că din partea mea e un da foarte mare. Ai cântat absolut superb, ai o voce absolut fantastică. Mulțumesc. Să știi că și din partea mea e un da. Mulțumesc mult. Raluca. Facem față mai departe? Acum te iei după Andrei. Ai și din partea mea un da. Yes! Felicitări! Mersi mult! It's just me, myself, wow. And deci de două ori am venit la tine azi. Da, mulțumesc foarte mult! Spor, baftă! Mersi!